Când spui cannabis, sunt sigur că gândul te duce la drogul recreațional marihuana, nu-i așa? Ei bine, cannabis poate însemna atât marihuana cât și banala cânepă, dar și o sursă de substanțe chimice numite cannabinoizi, pentru care există un interes din ce în ce mai mare datorită beneficiilor potențiale pe care aceștia îi pot avea atât din perspectivă medicală cât și din cea sportivă. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist sportiv la Centrul Superfit din București și în acest video mi-am propus să vă vorbesc despre beneficiile pentru sănătate și performanță ale cannabisului. Înainte de a începe, nu uitați să te abonezi la canalul Superfit. Specia de plante Cannabis sativa conține peste 140 de cannabinoizi diferiți. Așa cum spuneam, planta poate fi cultivată pentru a produce atât cânepă cât și marihuana. Din punct de vedere legal, diferența cheie dintre cele două este conținutul de tetrahidrocannabinol sau THC. Acesta este principalul compus psihoactiv, adică cu acțiune asupra psihicului. Este important de reținut că în această plantă există și alți cannabinoizi care pot avea efecte asupra somnului, durerii, inflamației, dar fără efecte psihoactive. Cannabis sativa trebuie să conțină mai puțin de 0,2-0,3% THC pentru a fi clasificat drept cânepă, care este considerată o substanță non-psihoactivă. Cannabidiolul, sau prescurtat în engleză CBD, găsit și în cânepa non-psihotropă, prezintă un interes deosebit datorită capacității sale anxiolitice, analgezice, antiinflamatorii și antioxidante, alături de rapoarte anecdotice despre îmbunătățirea somnului. În 2018, Agenția Mondială Antidoping, prescurtat WADA, a eliminat CBD-ul de pe lista interzisă. Această schimbare a regulamentului a dus la o creștere importantă a numărului de sportivi care folosesc CBD. Deși legal, există numeroase întrebări și preocupări privind siguranța consumului care trebuie abordate înainte ca acesta să devină un supliment folosit de rutină de către sportivi. În ciuda faptului că CBD-ul a fost eliminat de pe lista antidoping, totuși toți ceilalți cannabinoizi au rămas interziși, așa că o analiză atentă a riscurilor versus beneficii este foarte importantă. În doze mici, adică cele observate în mod obișnuit în suplimentele disponibile comercial, CBD-ul pare să aibă un profil rezonabil de efecte secundare. O meta-analiză recentă a sugerat că singurul efect secundar al CBD-ului în doză mică la populațiile sănătoase a fost diareea. Dintr-o perspectivă antidoping, este esențial ca sportivii să fie pe deplin conștienți de peisajul complex cu privire la cannabinoizi și restricțiile impuse de autorități. Având în vedere că CBD provine din planta de cânepă, există îngrijorări că alți cannabinoizi, inclusiv THC, ar putea fi prezenți la niveluri ridicate, ceea ce ar putea duce la o încălcare a regulilor antidoping. În continuare să vorbim despre beneficiile potențiale ale utilizării CBD-ului. Mai întâi merită menționat faptul că organismul nostru este dotat cu un sistem endocannabinoid, adică o serie de receptori aflați în creier și sistemul nervos central, precum și în celulele sistemului imun. Corpul nostru secretă substanțe numite endocannabinoizi cu rolul de a menține echilibrul proceselor inflamatorii, a ciclului somn-veche, a dispoziției și proceselor cognitive, dar având implicații și în sănătatea oaselor, florei intestinale și apetitului. Iată deci motivul pentru care utilizarea de cannabinoizi de origine alimentară ar putea avea un impact pozitiv asupra stării noastre de sănătate și poate chiar asupra performanțelor fizice. CBD-ul ar putea avea un rol antiinflamator la sportivi și nu numai. Performanța fizică depinde în mare parte de capacitatea sportivului de a se reface după efort și de a se recupera complet după diverse probleme medicale. Prin urmare, nu este surprinzător că sportivii caută adesea soluții pentru ameliorarea durerii. În ciuda promisiunilor din studiile pe celule și șoareci, dovezile care sugerează că suplimentarea cu CBD are un efect inflamator la oameni sunt limitate, probabil datorită dozelor mici utilizate sau duratei de administrare. Având în vedere limitările actuale ale cercetării și lipsa de dovezi la participanți umani, este prea devreme pentru a susține utilizarea CBD ca alternativă la medicamentele standard pentru durere la sportivi. Dar oare poate fi de folos cannabidiolul pentru somn și odihnă? Este bine cunoscut faptul că somnul suficient și de calitate este vital pentru sănătatea generală și pentru refacerea după efort. Se mai cunoaște faptul că întreruperile perioadei de somn sunt frecvente în rândul sportivilor. În ciuda unor cercetări care sugerează că suplimentarea cu CBD poate îmbunătăți calitatea și continuitatea somnului, alte cercetări nu au putut demonstra aceste efecte benefice. O problemă majoră în sportul modern este legată de prezența leziunilor cerebrale traumatice ușoare. Există sugestii că CBD poate fi benefic pentru sportivi atât în ceea ce privește prevenirea, cât și îmbunătățirea recuperării după astfel de traumatisme, prin reducerea inflamației, a stresului oxidativ și a proceselor de deteriorare a neuronilor.
Dar dacă nu vrei să folosești CBD, cum ai putea să susții sistemul endocannabinoid? Alimentația poate fi o direcție de avut în vedere, ținând cont că endocannabinoizii sunt sintetizați din acizi grași omega-3 și 6, pe care îi găsim în pește, ouă, nuci și semințe. De asemenea, planta de ceai, echinacea și cacao ar putea fi de ajutor. Pe lângă acestea, e foarte important să găsești metode prin care să controlezi stresul, cum ar fi meditația și un program riguros de somn. La final, trebuie spus că CBD este un supliment interesant, cu posibile efecte benefice, dar care trebuie studiat în continuare, iar sfatul pentru sportivi este acela de a fi prudenți în ceea ce privește alegerea produselor pentru a evita probleme privind regulile antidoping. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Abonează-te la canalul Superfit și lasă-mi în comentarii idei despre subiectele pe care ai dori să le abordez în alte clipuri.